Mergem să vedem cascada Putnei. Auzi tu. Se poate și pe acolo și pe aici. Ia, avem și cabană. Atenție la scări. Ia, se pot face și poze. Hai să vedem ce se poate vedea de sus de aici. Pe urmă coborăm jos. Ia. După cum vedeți, indicații la cascadă. Hai să vedem cascada acum. Probabil. Dar hai că putem să coborăm jos acolo, cred. Ba da. Unde? Acolo? Este imposibil, da, se poate ajunge acolo. Pe jos, hai să mergem jos. Să mergem jos să vedem dacă avem acces acolo la apă. Nu poate coborâ și acolo. Hai. Să vedem dacă vom avea acces, coborâm, dacă nu, nu. Asta e, vedem de sus. Dar se poate coborî și jos pe undeva? Din ce știu, nu. Și eu din ce am văzut pe internet, cam da. Am văzut lume pozată pe petraile pe aici. Păi, Sunt poze puse pe internet, dar nu știu pe unde coboară. Pe partea aia-altă, cred. A, uite o cărare pe acolo, hai și noi mai în spate. Iată, iată. Este o cărare acolo în pădure, vedeți? Cum a făcut și aici cărare, că și aici văd că e cărare. Bănuiesc că și... Nu vreau să risc. Bănuiesc că și pe aici, dar cum? Pe cărarea asta, de aia s-a dus lumea. Vă spun eu că dacă n-a făcut lumea pe aici... Ai, închis aici cu plasă. O să mă duc înapoi, dacă nu cumva o să cad jos. No, no.
Este închis. Dar este cărare, se poate ajunge acolo jos. Vedeți unde e cărarea de pământ? Pe acolo. Și mergem jos și facem acolo poze ca lumea. Dacă vezi că e închis, n-ai cum să treci. Cascada Pudnei. Mă duc în sus acolo. E un pic dificil ca să ajungi aici pe pietrele astea, dar nu e imposibil. Se poate ajunge. O frumusețe. Aflată printre munții Vrancei, cascada Pudnei, după cum vedeți.
Ia priviți că sunt și pești în apă. Sunt o groază de peștișori mici. Ia. După cum vedeți, se și poate campa pe un teren privat, bineînțeles. Există o cabană aici. Am pus GoPro în acțiune și am plecat la treabă. Hai să vedem. Am luat și camera și GoPro într-o mână. Să vedem ce se poate face. O zi minunată, soare, cald. Da. Dar nu ai pe unde, că nu este loc.
să opresc GoPro. Vom merge cumva pe Albia Râului. Cu atenție să nu alunecăm în apă. Poate prindem și vreun pește. Ia uitați. Salutare, prieteni! Vă salut de la Cascada Putna. O priveliște frumoasă. Haideți să vedem. Am pus GoPro în acțiune și am plecat la treabă. Hai să vedem. Am luat și camera și GoPro într-o mână. Să vedem ce se poate face. O zi minunată. Soare, cald. Da. Dar nu ai pe unde. Că nu este loc. Am să opresc GoPro.
Loc minunat.
Cascada Putnei, o frumusețe rară.